Ok? Ok? Ok. Bun. Deci, ne-am strâns, am adunat, am vorbit, am început cu jumătate de oră mai târziu, e bine, e ok. Într-un fel e mult mai ok faptul că suntem atât de puțini, din cauza că pot să interacționez cu voi mult mai personal și nici n-am eu fricile și anxietățile normale care de obicei vin însoțite cu așa un eveniment. Deci eu personal de unul sunt foarte fericit. Acum știți că probabil dintre voi, după cum am discutat la început, înainte să începem acum prezentarea, sunt unii care sunt din partea asociațiilor fizicieni de la Babeș-Bolyai, unii dintre voi sunteți de la UTCN, indiferent care vă este background-ul, vă mulțumesc că ați reușit să ajungeți și sper să vă placă o prezentare. Noi suntem Redshift Aerospace, suntem o echipă de rachete care acum s-a format, bine, teoretic vorbind, concurăm așa în format mai mic din 2023, am concurat la edițiile de Kansas 2023-2024 și am încercat să ne dăm soarta și în 2025 la concursul Euroc 2025, dar datorită faptului că cei de la Euroc nu își declară specificațiile pentru lansare, nici cerințele decât cu 3 săptămâni înainte de predare, oarecum cu așteptare că deja racheta este formată. Anul trecut nu a fost așa de bine pus la punct, dar de anul ăsta avem o echipă și o componență mult mai robustă, mult mai rigidă, cu o pregătire perceptivă deja începută de mai mult timp și sper să vedeți și voi chestia asta. La conferința asta voi vorbi eu sunt Lucas, și va vorbi și Cătălin Ardelean, ridică mâna? Ok. Și va vorbi și Șerban Rotariu, colegi de-ai mei de la Facultatea la Fizică. Dar, după cum o să vă acord atenție și un pic mai încolo, suntem foarte deschiși pentru cei care provin din orice asociație sau orice facultate, încercăm să creăm legături interuniversitare cât mai robuste. Dar vorbim un pic mai mult despre asta mai încolo. Deci, prezentarea va decurge un pic în felul următor. O să începem cu o introducere, facem o componență a echipei, care mulți ați reușit să ajungeți aici, mulțumesc. Facem un pic background istoric, propunerea actuală de Euroc, să discutăm un pic și despre partenerii noștri actuali și să facem o scrisoare deschisă către potențial sponsori, studenți care vreți să vă alăturați acum. Știu, ne așteptam să avem un turnout un pic mai mare datorită celor care au completat formularul pe LinkedIn. Am avut și câțiva care ziceau că vor veni de la Entity Data și speram să avem prezența lor în ziua de astăzi, dar ne bucurăm foarte mult pentru cei care ați reușit să ajungeți, Da. După cum deja am făcut introducerea prealabilă un pic prea devreme, suntem Redshift, facem rachete, stuff. Ăsta e motoul nostru, că omenirea tânjește după raiul lui Dumnezeu. Deci, eu sunt Lucas, eu sunt fondatorul echipei. Teodor, care este în spate, după cum poate că l-ați întâlnit deja, este cofondatorul meu. Cătălin Ardelean este în echipă la noi de 2 ani de zile jumate, cam așa ceva de genul. El este șef pe partea tehnică. Dragoș Pintile este șeful pe partea electronică, îl vedeți în spatele vostru. Și Ștefan este lead pe propulsion. Avem câțiva mentori din partea Facultății de Fizică. Avem profesorul nostru de oscilații unde și tehnologia materialelor, Hirian Răzvan, care ne este mentor pe partea de știința materialelor. Avem 3 doctoranți care, desigur, sunt la normă și care predau și ei la seminarii, pe Hațăgan Radu, Mureșan Alexandru și Buștihan Alin, care ne ajută și ei pe respectivele lor specializări de doctorat. Și vom discuta mai departe când vine vorba de prezentare un pic mai amănunțită al cercetărilor care dorim să le facem în cadrul acestui proiect, exact cine, ce, cum, unde și așa mai departe. Avem pe Izabela Tivadar, care este la Facultatea de la Arte în anul 1, deci avem mai mulți care sunt din mai multe facultăți. Pe Furdoi Andreea de la Propulsie, aici este în spatele vostru. Pe Botar Areș la Analitică, pază acolo în spate. Și pe Dumitrescu Diana, care în momentul de față lucrează la București pentru o firmă care tot are ceva legături cu MAPN-ul. Și mai avem încă câțiva colegi de la Facultatea la Fizică, avem niște alumni, Croitu Alexandru, care momentan lucrează la București pentru anumite servicii, Tudor Tudor, care e la UTCN, a fost absolvent al UTCN-ului, acum este la Universitatea Tehnică din București, pe master pe electronică, este alumn. Cojucariu Ștefan, care este masterand la noi la fizică.
Dar restul colegilor, fiind toți de la fizică sau în master sau la licență, ce vreau să scot la iveală cel mai mult este faptul că avem și o studentă de la inginerie medicală, pe Roxana, care ne mai ajută poate pe anumite legături interuniversitare. Bine, desigur că este pe bază de propulsie, ne ajută foarte mult în sectorul acesta, dar avem și anumite legături interuniversitare, vrem să formalizăm niște parteneriate și cu ei în viitorul apropiat. Avem un istoric destul de bogat, după cum v-am spus poate înainte, dacă rețineți, noi am concurat 2 ani de zile la rând la Euroc, la Kenset. Kenset-ul este un concurs organizat de cei de la Rospin, mulțumesc vouă, care se specializează pe construcția, fabricarea și lansarea unei sateliți de mărimea unei doze de suc sau de bere, care apoi culege anumite date în traseul de coborâre la Pământ. În anul 2023, parcă am fost eliminați în etapa a doua, iar în anul 2024 am ajuns pe locul 2. În 2025 nu s-a mai făcut Kenset-ul, care după aceea ne-a provocat să încercăm să căutăm alte concursuri de aerospațiale și așa am reușit să găsim Eurocul. Acum, recunoaștem de acum că există și un analog american, există parcă Spaceport Cup, sau cred că așa se numește, care se specializează tot pe lansări de tipul acesta, dar am observat mai multe chestii. Unul la mână este dificil pentru ca un concurent european să participe la americani. Au un alt traseu de dezvoltare, ei își fac lansările prin februarie, mi se pare, și au complet alt sistem de etape. Pentru noi a fost mult mai fezabil și mult mai ușor să încercăm să concurăm mai aproape la europeni. Anul ăsta dorim să concurăm la Euroc 2026, care este un concurs cu 2 categorii de înălțime, la 3000 de metri sau la 10.000 de metri. Și apoi, desigur, există clasificările de Solid Rocket, Liquid Rocket și Hybrid Rocket, cu capacitatea sau posibilitatea de a achiziționa motorul dacă echipa concurează pe motor solid sau de a fabrica. Noi decidem să concurăm pe profilul de 10.000 de metri, adică 10 km înălțime, cu un motor solid care este cercetat și este dezvoltat, construit la noi aici în Cluj. Aici voi lăsa pe colegul meu Cătălin Adelian să vorbească un pic despre designul de body, unde vă poate informa el mai departe care a fost istoricul nostru, prezentul nostru design și ce planuri avem de cercetare pe anul viitor. O să încep cu un mic istoric. Practic, noi când ne-am înnorat prima oară la Euroc, a fost acum un an, nu știam cu ce se mănâncă toată ideea de a concura undeva și am zis că hai să facem ceva ca lume, dacă tot începem. Și am început să ne inspirăm din anumite rachete militare, dar erau cu documentele available pentru public, deci nu am furat documentele la nimeni. Și erau cu motoare hibride, astfel încât să venim cu ceva inovativ pentru România, ceva ce nu s-a mai văzut practic până atunci, în special de la niște studenți, și să dăm și un mare boom cât de cât. Problema e că am avut un buget extrem de mic și am zis că nu e deloc fezabil, iar comparativ cu un motor solid, complet, nu ne-ar da o performanță îndeajuns de mare și nici bugetul nu s-ar merita. Astfel încât am luat un pic de inspirație de la racheta Loki și am ajuns până la final să avem un design cu care ne-am și dus mai departe către Euroc, care îl vedeți aici. Și era o rachetă cât de basic se poate, vârful din aluminiu complet și body-ul cred că era din nylon până la urmă rămas, nu? Da. Ideea e că noi suntem o asociație de studenți cât de cât mai bun, mai bine zis un ONG, ceea ce înseamnă că noi facem cercetare. Astfel încât vreau să merg mai departe cu partea de future al designului. Ceea ce ne-am gândit noi să facem e să cercetăm anumiți polimeri, mai degrabă, mai bine zis, în special nylonul, că este, cred că, cel mai ușor de dat 3D print cu el și din punct de vedere financiar nici nu este așa de costisitor. Unul ar fi PA11, care este un nylon bio, e făcut din ceva rășină și este extrem de
cum să zic, e performant din punct de vedere al rezistenței la șocuri. Ceea ce ni s-a părut a fi un domeniu bun de cercetare, să vedem cât de bine s-ar implica în urma unei lansări la 10.000 de metri, să vedem dacă se schimbă structura acesteia. Altceva ar fi un nylon infug, care odată ce ar începe să ardă racheta în cazuri extreme sau în cazuri nefavorabile, el este dopat cu anumite substanțe care ar stinge focul și practic ar rămâne racheta să fie mai întreagă comparativ cu dacă ar arde complet. Și ar fi iarăși un domeniu bun de cercetare, precum și nylon care este ranforsat cu fibre de carbon, adică asta e cam cea mai basic dintre toate, e și cea mai sigură. Fibra de carbon doar aduce la o structură general mai bună. Toată lumea știe de fibra de carbon, e folosită peste tot acum, nu mai e ceva nou. Din partea mea asta a fost cam totul. Dacă mai aveți întrebări, o să fie o parte de Q&A și după aceea mai răspundem. Acum îl las pe Șerban. Bun, acum o să vă explic propunerea noastră, partea de propulsie. Anul acesta, cum încă nu avem niciun fel de documentație, nu avem bani, a trebuit să mergem pe o variantă sigură, o variantă care am pus-o simula folosind datele din literatură. După cum vedeți, noi deja avem și un grafic aici făcut, este un motor simulat deja, făcut cu o geometrie destul de simpluță, dar este totuși compusă. Și avem compusul acesta care este format 60% oxid, 20% este combustibilul aluminium powder, poliesternul este binderul care îl vom folosi, siliconul este un compus care scade crește procentul de ardere, dar scade procentul de presiune, adică face să fie mai puțină presiune în interior, care o să ne ajute să nu explodeze racheta, iar sarea, clorhidratul de sodiu, este pur și simplu făcut ca să încetinească reacția. Ideea cu acest compus, foarte mișto, este că dacă mărim siliconul, arde mai rapid. Mărim sarea, arde mai încet. Deci putem foarte ușor să îl facem odată ce facem câteva teste, putem să schimbăm compuși între ei și să facem arderea după cum ne convine nou. Ceea ce ne dorim noi să facem pe viitor este să facem un compus complet nou, în care ne folosim de nanoparticule și mai exact de Core Shell Technologies. Vrem să facem nanoparticule de aluminiu din cauza că au cea mai puternică calorimetrie și cum acestea nu sunt ok în aer, din cauza se face un shell de oxid de aluminiu, trebuie să le pasitivăm. Ca să le pasitivăm, am ales să folosim tehnologie de Core Shell și să le folosim în mod nostru. După cum vedeți, avem în cea mai mare parte pasivitate cu carbon, din cauza că carbonul are și el o calorimetrie înaltă și pe lângă asta avem avantajul că este negru. Faptul că este negru, pur și simplu este o culoare care face, căldura să radieze mai bine. Și asta ne face să avem o căldură mai uniformă prin tot compusul și astfel o ardere mai bună. Cealaltă parte de început va fi din aluminiu-nichel, din cauza că nichelul arde mult mai rapid, la o temperatură mai mare și noi avem nevoie inițial de să creștem temperatura foarte rapid, cum trebuie să ajungem undeva la 2000 de Kelvin, ca să poată să ardă nanoparticulele și să transforme apa în hidrogen și oxigen. Partea foarte bună cu acest compus este că o să fie destul de ieftin, fiind mare parte aluminiu, și este extrem de verde. La ardere vom avea doar dioxid de carbon cu hidrogen, care deja se află în aer, în comparație cu ce se folosește acum compuși de APCP, care folosesc perclorat de amoniu. Perclorat de amoniu este destul de toxic, iar la ardere se produce acid clorhidric. Deci la multe reacții vom apărea să avem fenomenul de ploaie acidă, ceea ce n-ar fi ok. Mulțumesc, Șerban. Acum, după cum o reușit să exemplifice un pic mai bine colegii mei, o mare parte a muncii actuale pe care o facem, desigur, se orientează mai mult spre o dezvoltare teoretică sau științifică, desigur, din cauza că asta ne este nou un pic mai accesibil și mai la îndemână, cu fondurile limitate pe care le avem. Putem să fabulăm oricât de mult vrem la teorie până când dăm cap în cap cu manifestări practice. Și în curând vom avea posibilitatea aceasta. Suntem la aproximativ 2 săptămâni, 3 săptămâni de zile de finalizarea ONG-ului nostru, ceea ce ne va permite să mergem mai departe pe
parteneriate sau pe sponsorizări cu diferite firme care, desigur, poate că sunt interesați pe un brand recognition la un nivel un pic mai multinațional, internațional. Un timeline pentru development aproximativ ce ne gândim noi, dacă totul se scurge aproximativ așa cum ar trebui. În primul rând să facem o selecție finală pentru propellant. Asta înseamnă că facem niște teste sau câteva teste de mai de amploare pe ALICE, pe compusul de nanoparticule de aluminiu, după cum a povestit colegul meu Șerba mai devreme. Să ne dăm seama de un trust curve care să fie optim pentru acest concurs. Dacă cumva toate simulările sunt bune, atunci vom continua cu această tehnologie, deoarece nu cred că a văzut vreodată o aplicație pe scara aceasta, acest propellant. După ce avem o selecție de propellant, desigur vom avea o selecție finală de body shape. După cum ați văzut, deja avem un model de rachetă pe care îl folosim în modul actual în simulările teoretice pe care le facem, dar desigur poate să mai fie rafinat încă o vreme bună, cred eu. Desigur, măcar până la sign-up-ul pentru EUROC 2026, care va fi în mijlocul lui martie. Anul trecut a fost, cred că data limită a fost în 21 martie, dacă nu mă înșel. Deci, din momentul acesta mai avem cam o lună jumate până la deadline-ul de înscriere pentru concurs. Primul prototip de motor, după aceea îl vom face după ce reușim să fim admiși în EUROC 2026, în fiecare an aplică aproximativ 55 sau 60 de echipe și în fiecare an sunt acceptați doar 25. Deci, în momentul de față tragem destul de tare pentru ca să avem o dezvoltare teoretică și puțin practică, suficient încât să ieșim un pic în evidență, astfel încât să fim acceptați în concursul acesta. Avem, desigur, un backup plan. Dacă nu suntem acceptați în concursul acesta, Spaceport-ul american, Spaceport Cup are înscrierile începând din octombrie cu lansările din februarie. Deci, dacă nu reușim să intrăm în EUROC 2026, desigur, ne vom înscrie la Spaceport Cup Challenge la americani. Dacă nu, desigur, și EUROC 2027, datorită faptului că aproape toți din această sală și aproape toți membrii echipei mai au măcar încă un an, 2, 3 de facultate. Deci, dacă nu suntem acceptați, acum, desigur, vom încerca în alți ani, dar având în vedere că dezvoltarea noastră este mult mai profundă și mult mai bine dezvoltată, mult mai bine aprofundată față de anul trecut, propunerea pe care am avut-o anul trecut, care era făcută cam în grabă pe ultima 100 de metri, sunt destul de confident că vom fi acceptați anul ăsta. După ce primim acceptarea, desigur, cu certificatele pe care le vom dobândi prin acest concurs, vom avea primul prototip de motor, ca să avem un thrust curve și un thrust vector care să fie simulat în mod real, care apoi putem să-i punem în simulări de fluid dynamics pentru rocket body main, ca să vedem dacă cumva există o anumită problemă care nu a ieșit la iveală în testele și în simulările teoretice, dar n-ar trebui să fie cazul. O problemă pe care o avem și motivul pentru care suntem blocați și nu putem testa motorul, deși avem toate materialele pentru mai multe simulări teoretice de motor, cum e Alan 7, care o descris colegul mai devreme și încă câteva care sunt pe bază de sucroză cu nitrat de amoniu, nitrat de potasiu. Din păcate, noi avem capacitatea la noi la Institutul de Cercetare la Ion Ursu, care este parte din Facultatea de Fizică de la noi, de la Babeș-Bolyai. Avem capacitatea de a stoca aceste materiale, dar nu avem încă autorizațiile necesare pentru fabricare sau pentru ardere. Pentru ardere și pentru amestecare avem nevoie de sau un pirotehnist sau avem nevoie de avizele necesare din partea statului. Avizele, acum suntem în depus de cerere, dar după cum ne-o informă decanul, de obicei acele avize durează aproximativ un an de zile mai bine, iar certificatul de pirotehnist, dacă nu ne găsim un pirotehnist, în scurt timp până la înscriere, mai dificil. Dar după ce reușim să ne înscriem și după ce suntem acceptați, un singur membru din echipă primește toate certificațiile și avizele necesare din partea Uniunii Europene pentru fabricare, achiziționare, lansare, ardere, tot. Deci dacă nu reușim să facem niște arderi de test reale până la înscrierea în concurs, după ce suntem acceptați în concurs, vom putea testa to our heart's content. Nu va fi nicio problemă cu asta. După ce vom reuși să facem niște prototipuri de motoare, desigur vom construi și primul prototip de body, care, după estimatele noastre, în momentul de față ar trebui să aibă o înălțime undeva pe la 3 metri și 10, 3 metri și 15, dar, desigur, acest număr se poate modifica, nu este bătut în cuie.
La noi mai dificil este lansarea, cel mai dificil chiar, deoarece încercăm să căutăm vectori cu cei de la Ministerul Apărării Naționale pentru o lansare de 10.000 de metri. Nu suntem 100% siguri că cei de la Euroc ne pot face rost de acest aviz, dar dacă reușim să ne punem bazele cu cine... 10.000 de metri, nicio șansă? Da. Atunci vom... Da, avem un Q&A la final, mă iertați. Da. Așa, mă iertați. Bun. Desigur, lansările noastre de test pot fi la o altitudine mult mai scăzută și atunci ne pliăm în funcție de ce putem face pe moment. Testele de ardere le putem face la nivelul solului, asta nu este o problemă. Deci asta e de asta, first launch e penultima etapă realistic vorbind, numai datorită faptului că ea este cea care e un pic mai complicată. În momentul de față, după cum poate că ați ținut minte și cu cei care am reușit să discut înainte să începem conferința, avem această rachetă model, machetă, care estimăm să zboară undeva pe la 1000 de metri. Din păcate, nu avem autorizațiile nici pentru lansarea acestei rachete, nici măcar la 1000 de metri, deoarece prin ceva jurisdicții, acte legale, am avea nevoie să primim certificat de la Comisia Comisia Aeronautică, dar mai complicat acolo. Și, desigur, după ce avem prima lansare de test, putem și mergem în Portugalia și să concurăm acolo cu ei. În momentul de față suntem parteneri cu 2 asociații. Desigur, ei avem pe cei de la Rospin, reprezentat în ziua de astăzi de Simonel David. Ei au fost mereu și cu speranțele noastre vor continua să fie un sprijin extraordinar de bun pentru noi, special din perspectiva de publicitate, interacțiune, punere în legătură cu ajutor și alte dezvoltări care au fost de un ajutor masiv și mulțumim lor. Simonel, dacă vrei să ne lași un cuvânt? Da, sigur. Eu vă cunosc pe voi de ceva timp și asta e așa un emphasize pentru restul. Noi, ca și Rospin, am pornit de ceva timp în urmă, încercăm să construim satelitul ăsta. E un challenge destul de mare, mai ales că România a lansat realist doar 3 sateliți până acum, dintre care 2 au fost nanosateliți, care sunt jucării. Realist vorbind, un nanosatelit e cam atât. Și da, este un challenge destul de mare. Da, mai multe despre Rospin nu o să zic că nu e despre asta astăzi, ci despre Redshift. Eu i-am cunoscut pe ei cu ceva ani în urmă, cum ziceau, au participat la competiția noastră. Noi am pornit acea competiție de CANSET pe care noi o numim Romanian CANSET and Rocketry Championship, deoarece noi ca și echipă am avut în 2022 și 2023 locul 2 la etapa mondială, la această competiție, la World CANSET and Rocketry Championship și ne-am dorit să trimitem de fapt mai departe alți oameni din România, nu tot noi. Și așa a pornit competiția la care ați participat și voi și acolo ne-am cunoscut și îmi place că după ceva ani văd că vreți să participați și la Euroc, ceea ce pentru noi e foarte mișto, că e o competiție de care noi n-am mai avut lățime de bandă să ne mai ocupăm. Bine. Mulțumim foarte mult. Acum poate că vă întrebați de unde e poza. Poza este fix din 2024, atunci când am luat locul 2. Pe vremea aceea, echipa noastră a avut o componență mult mai redusă. Am fost eu, Dragoș Pintilei, care îl vedeți în spate, cu Tori, și cu încă un coleg care poate că țineți minte la Meet the Team. Este un alum de-al nostru care în momentul de față este la Electronică, Telecomunicații, masterat pe electronică la București. Acum vrem să prezentăm celălalt partener al nostru, desigur, Asociația Studenților Fizicieni de la Babeș-Bolyai. Ei mereu ne-au ajutat din day one, datorită faptului că toți membrii aproape ai echipei, cred că chiar toți, care provin din Facultatea de Fizică, sunt membri și ai acestei asociații. Mereu au fost alături de noi și noi mereu am fost alături de ei, oarecum joined at the hip, după vorba americană. Și mereu ne-a fost un ajutor masiv și pentru recrutare și din perspectiva financiară ne-au mai ajutat și din perspectiva resurselor au fost un ajutor extraordinar. Ivon, dacă te rog, poți să zici ceva?
Nici eu nu o să mă lungesc prea tare. Colegii noștri de la Redshift mereu au fost alături de noi ca voluntari, mai ales în departamentul științific, și au arătat interesul deosebit de a ajunge la tot felul de oameni pentru a promova știința și acum văd că ajung la noi înălțimi, vorba aia, și motiv pentru care noi am vrut să-i susținem, din toate perspectivele și cu promovarea lor pe rețelele noastre de socializare, dar și cu promovarea lor în rândul colegilor pe care deja îi aveau. Și abia așteptăm să vedem ce fac mai departe și sperăm că o să vă arătați și voi susținerea față de ei și că poate o să vă vedem drept colegi noi. Bun, mulțumesc! Tind să zic că poate că nu o cunoașteți pe Ivon, acum cred că cu toții îl știți pe Simonel, deci nu trebuie să dau introduceri pentru Simonel, el fiind președintele Rospinului pe sectorul Cluj. Dar Ivon este președinta noastră de la ASF, deci suntem foarte mulțumiți să o avem aici în prezență și în alcătuire. Desigur, avem niște mențiuni onorabile, suntem în parteneriate semi-oficiale cu Institutul de Cercetare pe tehnologia izotropiilor și izotropie și fizică nucleară și moleculară din Grigorescu. Și avem și apartenența anumitor profesori care sunt și de la Babeș-Bolyai, care ne ajută cu susținerea lor prin posibilitatea utilizării laboratoarelor de la subsolul facultății noastre la Ioan Ursu, Institutul de Cercetare de la Ioan Ursu. Și le mulțumim și lor pentru ajutorul și sprijinul pe care au reușit să ne acorde până în momentul de față. Avem acum o scrisoare deschisă pentru studenți și pentru sponsori. Sponsori acum, nu știu, dar către studenți, desigur. Vrem cât mai mult să prioritizăm o colaborare interuniversitară pe planul Clujului, dar nu neapărat numai pe, nu cred că este cazul, nu știu dacă voi sunteți, cred că de la UTCN, nu? Și atunci nu cred că se pune problema pentru colaborări interjudețene, dar după cum am enunțat un pic mai devreme, desigur avem și parteneri din Mureș, avem și parteneri din București și sperăm să creștem comunitatea noastră cât mai mare. În momentul de față, desigur, avem apartenență 22 de membri, dar mereu căutăm membrii noi care să ne ajute și să ne sprijine în această lucrare. Avem posibilități de dezvoltare practică, desigur, când mergem mai departe, când suntem admiși la Euroc, vom concura în octombrie, în a doua săptămână din octombrie, în Portugalia, la un eveniment internațional pe plan european. După cum v-am spus mai devreme, desigur, concurează 25 de echipe și dacă aveți careva dintre voi interese sau idei să vă puneți în legătură cu comunitatea aerospațială internațională, desigur, acesta este o oportunitate deosebit de bună pentru a face asta. Pentru companii, bine, merită zis, nu știu, dumneavoastră nu. Pentru companii, firme, ce pachet de sponsorizări putem să oferim. După cum poate că ați văzut, desigur, pomenire la oricare dintre conferințe sau întâlniri, mult zis conferințe, și desigur pe site și pe Instagram, LinkedIn, pe tricouri, pe când o să le avem, că acum încercăm să finalizăm tricourile, și pe rachetă, după poate cum ați văzut, avem aici pe rachetuța mică partenerii noștri în mod actual și sperăm să... Bine, aceasta este mai mult de machetă decât orice, dar pe racheta mare sperăm să punem cât mai mulți sponsori, să avem cât mai mult sprijin. Încă o dată zic, acest concurs este organizat cu tot suportul și cu toată administrația Uniunii Europene din partea ISE-ului și în fiecare an este reprezentanță de la firmele Airbus, Boeing, Thales, Lockheed, parcă ori trimis 2 reprezentanți anul trecut, din câte am auzit, și așa mai departe. Deci, mare majoritatea filmelor de aerospațiale se prezintă pentru ca să facă talent poaching pentru voi studenții, dacă vă interesează. Acum, poate că ați auzit până în momentul de față că am fost destul de pesimist și negativ din ceea ce privește încercarea noastră de anul trecut, dar tot simt nevoia să stipulez că în orice caz merită să ne luptăm pentru asemenea posibilitate. În momentul de față există o singură echipă din toată România care au concurat o singură dată într-un concurs de genul acesta. Ei sunt Space to Go, care sunt de la București, au concurat odată la Space Cup American, la cupa de 3000 de metri. Space to Space, scuze. Students to Space. Ei au concurat la 3000 de metri la americani.
Nu ori primit nicio distincție, nu ori lansat. Și atunci încercăm din răsputeri să aducem posibilitatea aceasta și studenților care sunt în România, pentru că eu cunosc pe pielea mea proprie în ultimii ani de zile cât de dificil este să încercăm să împingem sau să deschidem domeniul acesta la români. În momentul de față nu există interes foarte mare, în momentul de față nu există... Nu este, nu. Dar noi încercăm indiferent. Este obligația noastră, presimt asta. Bun. Vă mulțumim foarte mult. Desigur, dacă doriți să ne scanați codul QR, avem un Linktree, puteți să intrați pe site-ul nostru, care încă este în proces de dezvoltare, dacă nu mă înșel. Avem Instagram, Facebook, puteți să ne scrieți pe mail, desigur, dacă intrați pe Linktree avem și un e-mail, puteți să ne lăsați un mail acolo. Sau, dacă vreți, puteți, desigur, să-mi scrieți mie în privat, că probabil mai repede vă răspund, pe e-mailul academic instituțional, lucas.măstud.bbcluj.ro. Dar, la urma urmelor, sper că au fost cât de cât educațional și informativ pentru voi